După cum vedeți, ne aflăm într-o sală de teatru, iar în spatele meu este o trupă de teatru. O trupă de copii care, de 15 ani de zile, într-o formulă sau alta, au reușit să joace spectacole pe scene mari, să câștige concursuri, să ne facă mândri pe toți. Despre cine este vorba, am să-i las pe ei să se prezinte. Despre mine știți cine sunt, nu mai e nevoie să mă prezint. Bună seara! Bună seara! Cine sunteți voi? Trupa de teatru Joc! Trupa de teatru Joc. Doamna Magda Băcescu, care se află în spatele lor acolo, este mămica copiilor, profesoara și prietena celor pe care voi îi vedeți în această seară aici. Și am să încep cu cel mai mic, cu Horia. Horia, te rog să te ridici în picioare, să ne spui de ce vii tu la trupa de teatru Joc. Să mă distrez și... și să interpretez. Să interpretez. Mulțumim. Am să rog acum una dintre mămici, care vrea, nu e obligat nimeni, dar care vrea, aș vrea să ne spuneți din punctul vostru de vedere, de ce considerați că copiii voștri au meritat să vină la această trupă de teatru și cum îi vedeți după atâția ani de zile în care au stat alături de prieteni, de colegi, de profesori, cum îi simțiți? Cine are curajul? Hai, să vă văd. Eu. Te rog. Hai să te rog să fii și părinții. Mă numesc Valcuță Nicoleta și fetița mea e vine de 9 ani la teatru, de la grădiniță și a contat foarte mult în dezvoltarea ei acest lucru. A prins curaj, a învățat să vorbească mai bine și la școală, la multe prezentări a fost foarte bine pregătită și curajoasă. Și s-a schimbat foarte mult în comportament, în încredere în ea, în foarte multe lucruri. Adică ce face aici la teatru se reflectă în fiecare zi, în activitatea ei zilnică, de la școală. Mulțumesc, Nicoleta, știu că și tu ai emoții. V-am luat prin surprindere, dar asta a fost și ideea. Am să rog pe cineva din această sală, din acest moment, pentru că m-am uitat la ea și are lacrimi în ochi. Și am să te rog pe tine să ne spui câteva cuvinte, pentru că știu că vrei să spui. Eu sunt Ileana Florea, am două fetițe în trupa de teatru. Venim de la începuturi. Claudia vine de 11 ani. Claudia, fă cum una, te rog. Cătălina vine de la 2 ani și 7 luni. Unde ești, Cătă? Așa. Totul a început ca o joacă. Nu am crezut că vom ajunge să jucăm pe o scenă de teatru cu casa închisă. Emoțiile spun totul. Emoții sunt în continuare și vom avea până când nu vom mai putea veni să jucăm la trupa de teatru Joc. Mulțumesc mult, Ileana, pentru cuvintele frumoase. Lângă noi se mai află cineva în această seară, dragi telespectatori, dragi prieteni. Un om care, și aici sper că sunteți de acord cu mine când spun că într-un fel sau altul și ea a fost mămica tuturor, a fost omul bun la toate, știu că nu vrea să vorbească, dar trebuie să spunem despre ea, pentru că la momentele când am avut nevoie de ea, indiferent că a fost seară, că a fost dimineață, că a fost seară, că a fost frig, că a fost cald, a fost lângă ei și aș vrea pe copiii aceștia să o aplaude pe Adina. Gârjoabă, care inclusiv costumele pe care copiii le poartă la spectacole de foarte multe ori, ea le-a creat, tocmai din dorința de a face bine acestor copii și de a-i ajuta. De multe ori, pierzând foarte multe nopți. E adevărat? Da. Așa că zic că mai merită să mă aplaudă. Zic că mai merită să mă aplaudă. Povestea acestei trupe a început cu foarte mulți ani în urmă, când o fostă actriță la Constantin Tănase, pe numele ei Magda Băcescu, după vreo aproape 14 ani, aproape 15 ani de jucat pe scena teatrului Constantin Tănase, s-a gândit că este momentul să facă o schimbare. N-are importanță cum s-a ajuns la această schimbare. Schimbarea s-a produs. Și în momentul ăla a spus, eu vreau să fac ceea ce mi-am dorit să fac și să intru în învățământ și să învăț copiii ce am învățat și eu, dar nu oricum. Și a făcut chestia asta de 15 ani. Trupa asta pe care o vedeți în spatele meu are 15 ani de existență. Mai e un pic și face acești ani. Și trebuie să-i mulțumim noi, cei care suntem lângă ea în fiecare zi, pentru că dacă n-ar fi fost
ideea asta ei, poate acești copii ar fi fost în fața unui calculator, în parc jucând fotbal, la mall-uri, uitându-se la filme sau mergând la shopping, cheltuind banii părinților. Deci iată că acești copii pot să facă și alte lucruri. Și vreau să-i mulțumesc și să-i mulțumim Magdei Băcescu pentru ideea de acum 15 ani de a face... Mai e o chestie pe care am uitat să vă spun. Ei nu știau nimic de acest interviu. I-am luat prin surprindere tocmai dintr-o repetiție la Centrul Cultural Buftea, unde vor juca pentru a nu știu câta oară un spectacol care s-a jucat cu casa închisă. Vorbim de o poveste a Landala, un spectacol care s-a jucat la Teatrul Elisabeta, un spectacol care s-a jucat în țară, s-a jucat în străinătate și de fiecare dată a venit cu lauri. Magda, am să te rog să ne povestești cum a început toată această poveste frumoasă. Înainte de a începe eu, mai sunt doi părinți acolo. Da, nu i-am văzut și niciodată. Și pe care îi doi, da, am să vă rog să vină alături voi. De noi. E totul live, așa că vă rog. Asta ca să se vadă că n-a fost nimic pus la cale și noi nu am știut până în ultima secundă. Vă mulțumesc. Da, povestea a început în urmă cu 15 ani. Și a început stângaci, a început destul de greoi, pentru că odată cu creșterea lor am crescut și eu. Fiind actriță, mi-am dorit să fiu profesor, dar pentru asta a trebuit să mă pregătesc, pentru că nu e suficient doar să știi tu pentru tine ce ai de făcut, ci trebuie să înveți cum să-i ajuți pe alții să ajungă la performanță. Performanță, spun, nu neapărat așa cum au ajuns ei. Performanță poate fi și învingerea fricii, a temerii de a vorbi în public. Și aceea este o performanță. Mă bucur enorm că ați făcut asta pentru noi, că ne-ați prins astăzi chiar pe scenă. Asta mi-am dorit întotdeauna pentru mine și pentru ei, să-i aduc pe o scenă profesionistă, să joace pentru public. Eu cred că le face foarte mare plăcere să joace cât mai mult, se străduiesc. Trebuie să spun doar că ei fac asta în timpul lor liber. Ne vedem doar o dată pe săptămână, câteva ore, în special sâmbătă sau duminica, când ei nu merg la școală sau la meditații. Deci, cred că pasiunea primează întotdeauna, cel puțin pentru cei care suntem aici. Nu ne-am gândit nicio secundă la bani, ne-am gândit doar să facem lucruri frumoase, să împărtășim cu cei care vin să ne vadă, să împărtășim lucruri bune. Și să învățăm care-i treaba asta cu arta, ce înseamnă să fii actor, ce înseamnă toată frământarea și tot lucru, toată munca din spatele scenei, pentru că mulți merg ca și spectatori la spectacole, dar nu au acces în spate, în culise, să vadă ce se întâmplă acolo, câtă muncă e. Părinții ne-au fost întotdeauna alături și de aceea am vrut neapărat să fie aici pe scenă, pentru că întotdeauna am mers pe ideea de echipă, de familie. Eu consider că numai așa funcționează lucrurile. Toți suntem egali, niciunul nu e mai cu moț față de celălalt. Construim împreună, creștem împreună, ne sfătuim cum e mai bine pentru toată lumea. Aș vrea să mai spun eu două lucruri pe care, poate din modestie, poate din... datorită emoțiilor, nu le spune nici Magda, nu le-au spus nici ceilalți părinți care au stat de vorbă cu noi. Tot ce vedeți voi aici și tot ce veți vedea, poate și de acum încolo, poate din curiozitate, poate nu, veți merge să-i căutați, să-i vedeți pe scenă unde joacă. Tot ce se întâmplă aici se întâmplă datorită părinților. Pentru că părinții acestor copii n-au spus niciodată nu, n-au spus niciodată nu avem bani, nu avem cum să-i ajutăm. De fiecare dată au luat din buzunarul lor și au ajutat pe acești copii să facă performanță. Performanță pe care mulți și-ar dori o să o aibă și nu o realizează. Mergând un pic mai departe, aș vrea să vorbim acum despre un alt copil din această trupă,
cu care noi ne mândrim peste tot pe unde mergem și despre care eu unul povestesc de fiecare dată cu dragoste, cu mândrie, cu tot ce poate avea un om în sufletul lui. Am să rog pe Ana Maria să vină lângă mine. Ana Maria, pe cât de mic o vedeți voi ca stat, pe atât de mare este. De ce? Este unul dintre puținii copii din țara aceasta, nu spun că, că nu sunt și alții, este unul dintre puținii copii din țara asta care ne-a reprezentat peste tot în lumea asta, în toate colțurile globului, cu mândrie, cu dragoste, cu talent și cu premii pe măsură. A fost în Japonia și a cântat la unul dintre marile concerte făcute în onoarea împărătesei Japoniei. De curând, în decembrie, a fost în Statele Unite unde ne-a reprezentat la fel de frumos și la fel de bine. Ana Maria este un copil care poate să demonstreze că se poate. Se poate din toate motivele, din toate lucrurile pe care le face, a ieșit de fiecare dată câștigătoare. Și nu pentru că ar fi avut premii, ci pentru că așa este ea. Un om care câștigă de fiecare dată inimi, concursuri, premii, dar în cel mai important câștigă dragostea celor din jur. Așa că vreau să te felicit în fața camerei și să spun că ești un copil care merită adus de fiecare dată în față. Mulțumesc! Ana Maria este aici cu mama ei, doamna Anastase. Un om pe care, la fel, toți acești copii, de fiecare dată când au avut nevoie și au spus avem nevoie, doamna Anastase i-a ajutat. Am să o rog pe doamna Anastase să se ridice în picioare. Am să vă dau doamna Anastase, ca și oricare alt părinte, face tot ce poate pentru copilul lui. Noi, ca părinți, ar trebui să facem tot ce putem pentru copiii noștri. Și acum, să te rog să-mi dai acele trei cărți. Pentru că, în afară de teatru, în afară de a juca pe scenă, acești copii au și scris. Este prima carte undeva prin 2014. Această carte a apărut în 2014, se numește Emoție de vers și este un, dacă vreți, un volum în care toate creațiile care au participat la concursuri de-a lungul timpului au fost prinse în aceste coperți. Următoarea carte, apărută în 2016, a acelorași copii pe care voi vedeți în spatele meu, se numește Antologie fără titlu. Și această carte a fost apreciată atât de mari personalități din Uniunea Scriitorilor din România, dar și de mari critici de literatură. Iar ultima carte care a avut lansarea pe 7 decembrie anul trecut, o lansare cu fast, am putea spune noi, cu foarte multă muzică și foarte multă cultură, se numește Stația Viitor. A apărut-o la editura Astralis, cealaltă carte, Antologia fără titlu, a apărut la editura Beta, iar Emoție de vers la editura Inspirescu. Înainte de a trece mai departe, vreau să chem lângă mine pe altcineva. S-ar putea să o cunoașteți, s-ar putea să o mai fi văzut jucând, s-ar putea să o fi văzut mascată pe față și să nu o recunoașteți. Este acum actriță la Teatru Mască. Este fostă elevă a Magdei Băcescu la trupa de teatru Joc. Este un copil care îi place ceea ce face și am să o chem pe Sonia lângă mine. Te rog frumos! Ea este Sonia. Dacă nu o cunoașteți, nu-i nevoie să o cunoașteți, o să o cunoașteți. Ea este acum actriță, cum spuneam, la Teatru Masca, joacă în spectacole la Teatru Masca și este un copil bun. Un copil care și-a făcut primii pași în teatru, odată cu cunoașterea profesoarei de teatru, Magda Băcescu. Și am să te rog pe tine acum să te duci lângă Magda. Da. Aici totul se întâmplă real, nu e nimic regizat, să știți. Deci chiar nu e nimic regizat. Iată-le. Totul e live. Ea e Sonia, ea e Magda, el e Cosmin Brebinaru, un alt fost elev, actualmente student. El are o poveste, 4 ani de zile n-a câștigat nimic. Și a venit anul care a câștigat 2 premii consecutive la un festival de teatru. Și vreau să vă spun că pe cât îl vedeți, dar să se mai ridice odată. Pe cât îl vedeți de mare, pe atât a plâns ca exact cum a fi fost Coria. Așa că te felicit. Mulțumesc. Maria Mărcuță. Ridică-te, te rog. Maria Mărcuță. Când a venit la teatru a spus, eu vreau să cânt. Și a cântat. Ai cântat? Te-ai simțit bine? Mă bucur. Dar spune și tu ceva. Ridică-te că nu te vezi.
Așa. Ea este Maria Mărcuță. S-a așezat la loc. Bun, mergem mai departe, pentru că vreau să vi prezint pe fiecare în parte, chiar dacă ne rezumăm la puține momente. Vreau să încep din partea aceea cu Denisa Avram. Ea e Denisa Avram. Ea are potențialul de a deveni o mare actriță, dacă își dorește. Mergem mai departe. Daria. Daria Gheorghe. Un copil micuț, de statură, dar o foarte talentată. Claudia Florea. Claudia Florea este cam cea mai veche, dacă stau să mă gândesc, cam cea mai veche elevă a Magdei, de vreo 11 ani, nu? Da. De 11 ani. E? Mai ai... Mergem mai departe. Alexandra. Mai proaspăta noastră parteneră de scenă, dacă putem spune așa, Daria. Și o altă elevă foarte veche a Magdei Băcescu este ea, Nadina. Nu. Gabi Perșinaru, fost dansator sportiv. Mergem mai departe. Mama Mare! Ea e Dorotea. Acum o să trec pe partea asta ca să putem să-i vedem și pe ceilalți. Ea este Dorotea și în spectacol O poveste a Landala joacă unul dintre rolurile principale și ea este Mama Mare. Mergem mai departe. Stefania Grijoabe. Horia Danciu l-am prezentat. Mircea Danciu, fratele lui. Cătălina Florea vine la trupa de teatru joc de când era la Mămica. În butică. Cosmin Gârjoabă. O altă nouă achiziție și o voce frumoasă, Anastasia. Mai departe. Andra. Sora Nadinei, Natalia Negru. Viitoare studentă la actorie, Alexandra. Elevă la liceul la care Magda Băcescu și cu subsemnatul am terminat, cu Matei Basarabia, este Alice. Și nu în cele din urmă, cel mai tare de la noi din trupă, Didiță Sebastian. Da, te rog. În toate generațiile, trupa joc a fost legată ca într-o catenă, iar liantul nostru pentru a putea reuși se numește perseverență și carismă, cu care ne prezentăm și încercăm să o transmitem pe scenă. Pe scurt, cam asta este povestea trupei de teatru joc. În povestea mai lungă începe cu a fost odată, dar nu se termină. Povestea asta se va termina atunci când luminile acestea pe care voi le vedeți acum pe noi se vor stinge. Dar asta nu se stinge niciodată. Doar în, așa, fizic, dar în mintea noastră și în sufletul nostru nu se stinge. Mă bucur foarte tare că fac parte dintr-o astfel de familie. Și mă bucur foarte tare că pot să vă arăt și vouă familia mea. Aici, la Cular. O emisiune de cultură care încearcă să promoveze tot ce înseamnă valoare. Eu vă mulțumesc. Și la final ar trebui să noi, cei de acasă, să ne ridicăm în picioare și să aplaudăm. Pentru că teatru, cultura în general, este cel mai bun medicament pentru suflet. Eu sunt Ștefan Apostol, iar ei sunt trupa de teatru joc.